Bani la bani trage. BMW, tati, BMW. Hello, hello, bine ați venit pe canal. Astăzi nu o lungim prea tare cu intro-ul pentru că avem o mașină nouă, funky, fresh, proaspătă la disecat, noul BMW X2. Vedem dacă este o mașină bună, dacă este o mașină rea, ce are bun, ce are rău, direcția în care se îndreaptă BMW, dacă este una bună. Ha, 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 ha. Așa că abonați-vă dacă vă place canalul, spargeți butoanele de like, luați-vă popcorn și așezați-vă confortabil pentru că Mașini cu Luci Popa începe. Dar înainte de toate, hai să vă povestesc despre o aplicație foarte tare dacă ai flotă auto. AutoMinder este o aplicație complexă de management al flotelor auto, indiferent de dimensiunea lor. E disponibilă și în cloud și pe desktop și facilitează procesarea și raportarea datelor. Pe SMS sau pe e-mail primești notificări cu privire la revizii, asigurări, inspecții sau orice altă lucrare de mentenanță. Poți să gestionezi și carburant, taxe și merge și la utilaje, nu doar la mașini, și la utilaje. O problemă frecventă pe care o au managerii de flote, și asta știu pentru că am prieteni care au flote auto, este transferul de mașină între șoferi. E bine, AutoMinder poate să facă asta pe baza unui proces de predare-primire. Și nu gestionăm doar mașinile, gestionăm și șoferii, permise, analize medicale, psihologice, salarii, pontaj, cheltuieli, deconturi, tot ce vrei. Mai mult, generează peste 200 de rapoarte de consumuri, cheltuieli și venituri bazate pe date, îmbunătățind strategiile de operare și de investiții pe termen lung. Asta înseamnă economii de costuri, eficiență îmbunătățită, reducerea erorilor și luarea deciziilor informate. Mai mult, se conectează la 20 de sisteme de monitorizare GPS și lista crește lună de lună. Mai mult, toți furnizorii de carburant de la noi sunt incluși și câțiva de afară, Shell, DKV, UTA, etc. Importă și date de la piese auto, Autonet, Autototal, Augsburg. Practic, ai totul într-o singură aplicație. Și asta fără să intrăm în module avansate precum transport marfă, transport persoane, utilaje, stocuri, bugetare, cheltuieli indirecte. Deci aplicația asta le face pe toate. Nu uitați, AutoMinder dacă aveți flotă auto. Dar înainte de toate trebuie să le dăm credit celor de la BMW, Apan, Motors, Brăila, pentru că este a treia mașină pe care o filmăm de la ei. Am filmat una de demo, Cinciaru, și două de proprietari. Deci este clar că ei fac treabă bună din moment ce doi dintre prietenii mei și-au cumpărat mașini de la ei. Și nu doar doi, pentru că mai sunt și alții. Deci BMW, Apan, Motors, Brăila, mergeți, vedeți, testați și cumpărați dacă vă place. Prima întrebare la care răspundem este: ce este BMW X2? E un X6 mai mic, a doua generație de X2 sau de X6 mai mic așa, construit pe platforma UKL2, Unterklasse, adică clasa de jos. Asta e platforma pe care o folosește BMW pentru seria 1, seria 2, X1, X2, miniuri și așa mai departe. Este platforma cu tracțiune față și motor amplasat transversal. De ce a renunțat BMW la platforma cu tracțiune spate pentru modelele mici? Din două motive. 1. Costuri. 2. Să ofere mai mult spațiu pentru pasagerii din spate. Și dacă era să continue cu platforma cu tracțiune spate, atunci spațiul avea de suferit. Plus că această platformă este super modulară și atunci le permite celor de la BMW să facă mai multe mașini pe această platformă fără să facă risipă de costuri. Mai mult, X2 poate fi cumpărat cu motoare pe benzină 3 cilindri, motoare pe benzină în 4 cilindri, motoare diesel în 4 cilindri și versiuni full electrice. Bănuiesc că o să fie disponibile și niște versiuni plug-in hybrid, așa cum se întâmplă la BMW X1, pentru că mașina este în esență un X1 SUV coupé. De fapt, BMW le numește Sports Activity Vehicles și acesta este un SAC, Sports Activity Coupé. Mașina este construită în Germania și desenată de către armenianul Ernest Tsarukian și acum prima întrebare pe care vreau să vă pun este: cum vi se pare designul noului BMW X2? Care este prețul de bază pentru BMW X2? Sincer, am uitat, dar pot să vă spun cât este prețul de listă la mașina aceasta. 72.000 de euro. Însă, acest preț este fără nicio rablă, fără niciun discount, fără nimic. Și nu pot să spun prețul cu care a fost cumpărată această mașină pentru a nu se isca discuții, pentru că fiecare client primește discounturi diferite, dar ceea ce pot să vă spun este că la BMW se dau discounturi. Deci duceți-vă cu încredere că se dau discounturi. Dar repet, prețul de listă pentru această versiune care are 313 cai, care are pachet TEM, care are o grămadă de briz-brizuri, plafon panoramic, 72.000. Discountul îl primiți doar dacă vă duceți la Apan. Acestea sunt farurile de top, farurile Adaptive LED, care sunt și cu tehnologie Matrix și au semnalizările astea pulsante, o tradiție deja a noilor modele BMW,
farurile bat bine, faza lungă undeva la 600 de metri, au înlocuit farurile cu laser. Nu mai avem faruri cu laser pe BMW pentru că tehnologia asta Adaptive LED cu Matrix este mult mai bună decât vechile lasere. Ce aș fi vrut să punctez este că mai avem aici sub luminile de zi care devin semnalizări încă două semnalizări. Vedeți? Astea micuțe acolo. Pentru un plus de vizibilitate, zic eu. Nu știu cât de bine se vede, dar acolo avem și luminile de cornering. Lumini de ceață nu avem pe față, ele sunt integrate deja în bloc. LED-urile din oglindă nu pulsează. Cam așa arată și stopurile cu semnalizările astea în formă de săgeată. Arată interesant, trebuie spus. Iar ceața o avem pe stânga, în dreapta avem marșarierul. Și ce mai avem jos? Reflectoare. Nu mai avem nimic ce se poate ilumina. Îmi cer scuze dacă imaginea este puțin strâmbă, vreau doar să pun și eu o frână să vedem unde este al treilea stop de frână. Farurile astea Adaptive LED fac parte dintr-un pachet care costă 4.000 de euro și care mai include, surpriză, grila iluminată, care se vede bombă noaptea. Vopseaua asta se numește Skyscraper Grey. Hai să vedem cât de groasă este. Rezultatul 0,10. Nu este o vopsea foarte groasă, așa cum ne-a mai obișnuit BMW pe alte modele. Nu pune o vopsea exagerat de groasă pe mașină. Continuăm cu designul frontal. Avem rinichii, așa cum îi numește BMW, ceva mai măricei. Avem grila asta plină cu ornamente. Avem camera aici, avem radarele aici, tot așa. Grila iluminată ați văzut-o. Avem aici jos grila activă pentru răcire și aerodinamică și elemente negre ca parte din ornamentele Shadow Line, așa cum vedem și pe partea asta, tot așa negru Shadow Line și niște fante aerodinamice reale, prize aerodinamice reale. Ce au făcut cei de la BMW față de generația trecută? Au îmbunătățit coeficientul aerodinamic foarte mult. 0,27 pentru versiunile termice, 0,25 pentru versiunile electrice. Rezistența aerodinamică a trebuit învinsă pentru a avea câștig de cauză eficiența. Capota are un aspect drăguț, avem liniile astea musculare pe lateral și mai avem acest decupaj cu sigla BMW în centru, ca să accentueze puțin sportivitatea și dinamicitatea. Fantele au rolul de a transmite aerul pe lângă pasajul roții, eliminându-l, sau pentru răcire, dar la modul cum sunt puse pare a fi pentru a transmite aerul pe lângă mașină, dovadă că avem și pragurile care fac același lucru, dar o să revenim și la praguri. Mașina vine cu anvelope Michelin, de fapt se zice Michelin, corect, și ia uitați, Michelin e-Primacy, aceleași anvelope care se pun și pe X1, niște anvelope cu rezistență redusă la înaintare, 2, 4, 5, 40, 20. Aceste anvelope nu renunță însă la caracterul dinamic, zic cei de la Michelin, fabricate în Spania și se pretează atât mașinilor termice cât și celor electrice. Nu avem rezultate pentru testul elanului pentru că nu a fost testată încă. Jantele au dimensiunile între 17 și 20 de inci. 17 pentru cea mai mică versiune, 20 pentru cea mai mare versiune în standard. Atenție, în standard. Opțional poți să-i pui jante de 21, astea de 20 ca parte din pachetul M și au costat în plus față de pachetul M care oricum a fost 4.100 de euro, încă 666 de euro preț de listă. Sistemul de frânare este ventilat pe față și surpriză, sau poate nu, ia uitați-l, e ventilat și pe spate. De ce poate fi surpriză sau nu? Pentru că mașina cântărește la gol 1645 de kg în versiunea de bază 1.5.3 pistoane tracțiune față și cântărește 2,1 tone în versiunea sa cea mai grea. Dacă tot suntem la capitolul mase, greutăți, mașina are o sarcină utilă de 585 de kg, care este una surprinzător de mare pentru un autovehicul din această clasă și poate tracta în funcție de motorizare între 1200 și 1800 de kg. Totodată trebuie menționat și sistemul de frânare integrat. Ce înseamnă acest lucru? O soluție electrohidraulică ce îmbină servofrâna cu ESP-ul într-o singură unitate. Cei de la BMW au realizat această soluție pentru că avem de-a face atât cu modele termice cât și cu modele electrice, trebuie să integreze și frânarea regenerativă și le-a fost mai simplu. Am supraexpus puțin imaginea ca să pot să vă arăt garda la sol. Avem o gardă la sol pentru termice 207 mm, avem o gardă la sol pentru electrice 167 mm, deci pierzi 4 cm dacă ți iei electrica. Apropo, ce vedeți acolo nu e apărătoare de noroi, este un element aerodinamic. Garda la sol este influențată și de tipul de suspensie, de amortizoare de fapt, pentru că avem două tipuri de amortizoare pe BMW X2. Avem Lift Related Dampers, care sunt în standard. Ce înseamnă Lift Related Dampers? Înseamnă că au anumite opritoare hidraulice, așa cum am văzut pe, nu știu, Renault Megane RS sau pe multe alte mașini
care au pretenții oarecum dinamice. Acestea nu sunt de plastic, nu sunt din cauciuc, sunt hidraulice, pentru că acționează precum un mini-amortizor în interiorul amortizorului și folosesc de obicei lichid de amortizor. Spre deosebire de seria 3, unde pe față lucrează pe recul și pe spate pe compresie, pe X2 avem doar pe față. Nu avem pe spate deloc, deci ele lucrează doar pe recul, doar pe față. Acestea au garda la sol standard. Însă mai există suspensia opțională adaptivă M. Aoleu, ce înseamnă asta? Ați crede că sunt amortizoare adaptive controlate electronic, așa cum regăsim la orice altă mașină care are suspensie adaptivă, dar nu! Regăsim Frequency Selective Damping, care amortizează selectiv în funcție de frecvența suprafeței. În rest avem un McPherson pe față și avem un multilink pe spate, 3 brațe, simplu ca bună ziua. Motorul amplasat transversal și diametru de bracaj 11,9 metri la electric, 11,7 metri la termic. Nu e nimic ieșit din comun din acest punct de vedere. Asta înseamnă Unterklasse. Avem antifonare cu plastic pe față și ar trebui să avem pâslă pe spate și într-adevăr avem pâslă pe spate cu aceste canale care au și rol aerodinamic, dar și rol de antifonare, reduc turbulența. Mi-a scos pe decibelmetru mașina, 60,6 decibeli pe traseul meu de test, la 80 de km la oră, o valoare bună pentru această clasă. O să vedem care mai sunt și alte elemente care contribuie la acest factor. Testul de antifonare cu toate valorile, o să updatez lista, regăsiți în descriere. Cu toate că X2 a crescut în dimensiuni și acum este mai lung decât X1, generația trecută era mai scurtă decât vechiul X1, mașinile împart aceeași mecanică. Mai mult, codul se numește U10, deci am trecut de mult de F, de G, suntem la U. U10 și X1 este U11, de obicei 1 la final înseamnă break-ul, ceea ce înseamnă că dacă X1 este varianta mai practică a lui X2, X1 este break-ul de la X2 și asta este gen sedanul. Dar chiar dacă ele sunt aproape identice din punct de vedere mecanic și au interioarele aproape identice, la exterior există o singură componentă identică și anume oglinzile, băi tată, oglinzile cu aceste canale aerodinamice și, având pachetul Shadow Line, avem partea de jos în negru, cu restul ornamentelor tot așa în negru. Dar singura piesă identică între X1 și X2 la exterior, oglinda. M-aș fi așteptat ca ștergătoarele să aibă o ramă din aia mai groasă, dar nu, ele sunt destul de simpluțe. Nu se pot ridica dacă nu se află în poziția de service pentru că vei zgâria vopseaua și giuzele nu sunt integrate, ele se află, după cum se poate vedea sau nu, sub capotă acolo. Totodată parbrizul nu este încălzit. Tot suntem la parbriz, aici se află toate camerele și cămăruțele pentru sistemele de asistență ale mașinii. În funcție de echipare poți avea și sistem de schimbare de bandă, pilot automat adaptiv cu stop and go, deși pilotul adaptiv cu stop and go nu vine în standard, vine doar cel cu încetinire, deci nu e și cu trafic, deci trebuie să-ți mai ia și niște bănuți. De obicei, sistemele astea de la BMW sunt printre cele mai bune și fiind un model nou ar trebui să fie up-to-date. O să le vedem la proba de condus. Asta este cheia, avem keyless, bine, cheia este îmbrăcată într-o husă, dar e cheie din aia cu negru lucios, cum am mai văzut la BMW, închidere, deschidere, portbagaj, buton personalizabil, o husă foarte șmecheră de M și avem sistem din ăla de keyless în care dacă te depărtezi de mașină, se încuie. De exemplu, o deschidem așa, nu avem keyless în spate, mașina bipăie, poți să selectezi dacă vrei bipăitul sau nu. În momentul în care pleci de lângă mașină, ar trebui să se încuie. Da, se încuie. Hai să vedem dacă merge și deschisul geamurilor din cheie. Merge. Avem geamuri duble aici, geamuri simple aici. Astea contribuie la sentimentul de antifonare bună. Hai să vedem dacă se și închid din cheie, se închid și avem protecție în față și ar trebui să avem protecție și în spate și într-adevăr avem. Și geamurile spate coboară de tot, deci poți să stai cu mâna pe geam. Mai e o metodă prin care poți să deschizi ușa dacă vrei. Faci așa. Dacă nu vrei să aștepți să te găsească senzorul, ai cheia în buzunar, tragi odată, bine, după ce s-a încuiat și merge. Pragurile, hai să vorbim despre ele. Evident sunt praguri aerodinamice să transmită aerul către exteriorul mașinii, asta am mai văzut la multe mașini, inclusiv aici în spate există acest canal, dar se vede că este făcută pe o platformă de mașină micuță, cu toate că mașina a crescut în dimensiune, are 4,55 m, e mai lungă cu 19 cm față de generația trecută, este absolut imensă în termen de mașină compactă, dar ușile nu acoperă pragurile, ceea ce înseamnă că dacă sunt murdare te poți murdări sau dacă te urci în mașină, observăm că ele sunt destul de proeminente
te poți murdări. Noroc că mașina noastră este curată și nu ne murdărim. Dar, atenție, da? Ăsta nu este un Jeepan, este un crossover în adevăratul sens al cuvântului. Nu este un sac, mă, un sac Sports Activity Coupe, mă. Hai să vedem materialele la această versiune echipată complet. Nelu Ciocanelu intră în acțiune. Moale, pai Alcantara, imitație de piele, la fel, imitație de piele. Și aici observăm că avem material tare și nu este capitonat și nu știu cât de bine se vede de cameră, dar aici este un șurub expus, pardon. Deci s-ar putea să îl vedeți în unele cazuri. Aici avem grilele, care într-adevăr sunt metalice, ale sistemului Harman Kardon, de apreciat acest lucru. Aici avem grile de plastic, iluminare ambientală și imitație de metal. Mânerul e destul de greu, destul de gros, avem butonul pentru deschidere portbagaj. Pare rău că nu avem capitonare, dar asta este. Și butoanele, da, nu sunt la nivel de X5, X6, dar nu sunt la nivel de cluster architecture, la nivelul modelelor mai scumpe. Avem memoria la scaune, butoanele pentru încuiere și descuiere și vreau să vă mai arăt un lucru. Dacă vrei ca oglinda din dreapta să coboare atunci când dai în marșarier, ca să poți să parchezi mai ușor, trebuie să ai butonul activat pe stânga, nu pe dreapta. Deci trebuie să ai butonul activat pe stânga dacă vrei ca oglinda să coboare când dai cu spatele. Dacă tot am ajuns la acest capitol, să arătăm și butoanele pentru lumini. Da? Cam așa arată butoanele pentru lumini la noile modele de BMW. Vreți să știți care este o piață mare pentru BMW? China, vă spun eu. China. Chiar dacă mașina asta este făcută în Germania, China. Și cred că exista la generația trecută BMW X2L, versiunea lungă. Ceea ce înseamnă că acești 19 cm și amplatamentul mărit nu sunt degeaba. Ia uitați-vă aici. Ia uitați ce deschidere mare avem. Mult mai ok față de generația trecută. Putem să intrăm foarte bine înăuntru. Da, pentru că chinezii, micuți cum sunt ei ca mine așa, deci frații mei, ei pun accent pe spațiul interior la picioare pentru pasagerii din spate și atunci modelele noi BMW trebuie să arate bine pentru chinezi și trebuie să aibă loc în spate pentru chinezi și deschidere mare în spate. De aceea deschiderea la X2 este foarte mare, foarte largă. Hai să vedem și materialele. Pam, param, pam, pam, param, pam. Alcantara, imitație de piele, grilă metalică, frumos, grilă de plastic, buzunare necapitonate, măricele cu decupaj pentru o băutură, buton de închidere și în general asamblarea este solidă, este nemțească. Foarte important de știut, așa se ține tetiera în spate. Și mai avem acest al treilea geam, care este destul de mare, dacă este să mă întrebați pe mine, destul de cuprinzător, ce se continuă cu acest Hofmeister King, care a fost inventat de nimeni altul decât de Giorgetto Giugiaro. Mare petrecere, mare Bayram, mare montant ce aici în spate, un plafon destul de plonjat și niște umeri sau șolduri, cum vreți să-i spuneți, cam șolduri destul de late. Plafonul e destul de interesant pentru că avem plafonul panoramic aici. Este doar plafon panoramic, nu este și trapă. Avem aici o bucată de material textil, deci nu au extins plafonul panoramic până în spate. E destul de interesant decizia celor de la BMW. Avem antenuța aceea care este rasă și este și antenă 5G pentru că ai un personal eSIM pe care proprietarul l-a ales pe această mașină. Deci poți să ai un eSIM 5G pe mașina asta. Mai aici o bucată de plastic și mai aici luneta. Luneta din nou plonjată la un unghi destul de interesant. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că surpriza surprizelor, nu avem un ștergător. Deci nu avem deloc ștergător pentru că asemenea unor berline, apa ar trebui să fie împinsă de aerul care trece deasupra mașinii. Și ar trebui să ai vizibilitate. O fi adevărat, om trăi și om vedea. Și mai avem acest eleron care într-adevăr are rolul de a arunca aerul și apa care vine de aici către spatele mașinii să nu se creeze acele vortexuri care au un efect aerodinamic mult mai dăunător decât aerul pe care îl întâmpină mașina atunci când înaintează. Deci acest eleron este făcut tocmai pentru eficiență, nu are legătură cu sportivitate, vine pe toate modelele de X2. De unde ne dăm seama? Ne dăm seama pentru că avem aici una bucată cameră cu spălător. Vreau două prietene să mă înțeleagă amândouă, să ies cu una când e soare și cu una când plouă. Vreau două Daci tunate să-mi fac de cap seara când ies. Una pe post de BMW, alta pe post de Mercedes. Oh, Doamne, ce mă enervează când intru în mașină și se închide toată mașina. Deci am lăsat-o pornită cu toate camerele pornite, am intrat în mașină, totul s-a oprit. Deci eu am intrat în mașină, se presupune că vreau ca toate sistemele să se închidă, nu să se aprindă. Mi s-a stins infotainment-ul, mi s-a stins CarPlay-ul, Android Auto, climatizarea și mai departe. Mie îmi place să murdăresc mașinile
Dar hai să vedem ce se întâmplă. Am ajuns aici, cam așa arată camera murdară. Și hai să dăm mai mult, curățare cameră. Ce s-a întâmplat? Încă o dată, hai. Curățare cameră. Aha. Hai mă, hai încă o dată. You can do it! Bine, bă, BMW, ai jetul puternic. Acum hai să continuăm cu spatele mai mult sau mai puțin spoit al lui BMW X2. Uitați-vă la suportul de numere hexagonal. Acesta imită gri la față, dacă vă vine să credeți. Mult negru lucios, shadow line, pseudodifuzor, că nu este un difuzor adevărat. Avem emblemele pe fiecare parte și stopurile care ies în exterior la pachet cu șoldurile. Față de X1 avem niște aripi un pic mai evazate la X2. Iar la versiunea M35i gurile de evacuare sunt aici expuse. 4 cilindri, 4 guri de evacuare. O gură pe cilindru. Să fie și Bugatti Veyron așa. De obicei când vă arăt portbagajul, vă arăt pe cazacioc. Hai să vedem dacă are cazacioc. Oh! Nimic? Hai mai încercăm o dată. Hâț! Johnule! Hâț! Ha! S-a deschis. Dar mai vreau să vă mai arăt. Ia uitați. Unde ați mai văzut așa ceva? La multe mașini, știu. Dar acum avem și pe BMW X2. Ceea ce e un pic ciudat, pentru că de obicei BMW punea camera în sigla spate. Deci probabil că au făcut un pic de cost-cutting. Au vrut să pună în eleron ca să nu mai trebuiască să mai pună o cameră în mecanismul ăla. Dar au pus stropilici, deși acolo putea să nu pună stropilici. E complicat. Apropo, acesta este sistemul de camere 360 de grade pe care l-ați văzut un pic mai devreme, dar am putea să vă arăt și camerele de aici, de jos, din oglindă. O cameră, două camere. Hai să vedem ce avem aici. Avem un volum de 525 de litri și volumul diferă în funcție de motorizare. M35U, versiunea de top, are 560 de litri, alte versiuni au 515 litri. Adică depinde de noroc. E ca la o Kinder, depinde ce noroc ai. Dar toate au peste 500 de litri, ceea ce pentru un SUV compact, unul cupe, aș putea spune un sac, mă scuzați domnul BMW, sac, da? Este o valoare ok. Cârlig pentru diverse bagaje, pentru plase, o plăsuță pentru diverse obiecte. Apropo, nu știu dacă aici ar trebui să fi fost niște capace sau pur și simplu, na, așa l-a lăsat BMW și pe partea asta e la fel, lângă priza de 12 V. Mai avem aici niște spațiu de depozitare pentru Max Verstappen, Sergio Perez și Yuki Tsunoda. Avem mochetă și pe lateral. Mocheta e așa. Dacă rabatezi bancheta, ai podea plană, ceea ce e ok. Ai bancheta rabatabilă 40-20-40 în standard. Și mai ai aici una bucată spațiu de depozitare. Și aici, ia uitați-vă la podeaua asta, dacă vrei să o ții ridicată. Clic, face un click, face un scârț de fapt, face așa. Dar rămâne acolo. Un pic de antifonare pe aici și asta este spațiul de depozitare pentru alte obiecte pe care vrei să le ții ascunse de nevastă. Copertina nu are unde să fie pusă, din păcate, deci nu are unde să fie depozitată, trebuie să o lași acasă dacă nu ai nevoie de ea. Apropo, dacă nu mă crede nimeni că avem de-a face cu un BMW, avem emblema BMW în stopuri. Este că n-am terminat cu bancheta, fiți atenți aici. Avem banchetă cu spătar reglabil, ceea ce este un lucru bun. Alt lucru bun, centura nu ți este prinsă, da? Atunci când ridici bancheta. Însă, ia fiți atenți aici, în momentul în care tragi de chestia asta, o să-ți fie prinsă mâna. Deci trebuie fie să tragi, da? Da, că dacă tragi prea tare, prea repede, dacă dai drumul, nu coboară de tot. Dar dacă poți și vrei, există șansa să nu-ți prindă mâna. Dar dacă nu știi și lași să cadă, o să scadă scaunul pe mână. Apropo de uși spate, la X1 în spate n-ai materiale tari, dar la X2 ai. Și privacy glass-ul costă, nu știu, 400 și ceva de euro. Aici în față BMW a montat ceva ce se numește Near Actuator Wheel Slip Limitation, care sună a un fel de diferențial cu alunecare limitată pompos, dar de fapt este vorba despre un diferențial deschis unde partea asta de distribuție a cuplului și tracțiunea este controlat de către sistemul de management al motorului. Cum se aud ușile? Spuneți în comentarii. Se aude diferit. Ușa față cu ușa în spate se aude diferit. Hai să vedem în spate. Mi-am mai dat seama de o chestie. Avem ambientale în față, dar în spate nu avem ambientale. Interesant. Pirotehnia salvează România. Uitați actuatoarele pirotehnice pentru capota activă. Capota sare atunci când detectează un impact cu un pieton. Avem amortizoare, avem un pic de antifonare, avem serie de șasiu WBI.
dar ceea ce vreau să spun este că avem 5 stele de siguranță la teste Euro NCAP. La generația precedentă, X2 nu a mai fost testat pentru că era aceeași mașină cu X1. La fel se întâmplă și la X3 cu X4, X5 cu X6 și așa mai departe. Deci și generația asta va primi 5 stele pentru că și X1 are 5 stele de siguranță la teste Euro NCAP. Avem chiar și airbag central între șofer și pasager, deci mașina asta este la ultimele standarde. Indiferent că îți alegi versiunea termică sau versiunea electrică, nu primești franc în față. Dar dacă îți alegi versiunea electrică, primești BMW. În ceea ce privește motorizările, avem următoarele. 3 pistoane, 1.5, 170 de cai, S-Drive 20 cu tracțiune față. Apoi M35i, bun, 4 cilindri, integrală, 300 de cai. Apoi avem dieselache 18 de 150 de cai, frumos. Apoi 20 de care nu are 197 de cai putere cât are la ăstea noi, are 163 de cai, deci are cu 13 cai în plus față de 18D. Din ce motiv? Simplu. Țările astea, precum Belgia, Olanda, unde se taxează pe putere, 120 de kW, se taxează mai puțin decât alte cifre și atunci, pentru că acolo se vând mai bine, sau în vestul Europei se vând mai bine dieselurile, s-au gândit să nu mărească puterea. 18 de față, X-Drive pe 20D. Toate termicele, inclusiv 20U, care e mild hybrid, primesc transmisie automată Steptronic cu 7, deci a pierdut un raport față de generația trecută, pentru că avem cutie cu dublu ambreiaj, cu 2 ambreiaje umede de la Getrag. Aceeași cutie pe care o găsim pe Renault-uri, pe Ford-uri, pe Mini-uri și așa mai departe. Și avem și două versiuni electrice, S-Drive 20 cu 204 cai, un singur motor, tracțiune față, și asta, X-Drive 30 cu două motoare, care este cel mai puternic X2 disponibil pe piață. 313 cai putere, 494 Nm, funcție de overboost, 5,6 secunde până la 100 de km pe oră și o viteză maximă de 180 de km pe oră. Pentru că platforma asta permite motorizări electrice, sub podea avem dita mai bateria litiu-ion de 66,5 kWh brut, 64,8 kWh net, iar BMW se laudă cu autonomie între 420-449 de km, care e decent pentru o baterie de genul ăsta, însă autonomia modelelor electrice se calculează nu după autonomia declarată, ci după consumul declarat de producător, care este 17,7 kWh la 100 de km, care este o valoare foarte bună pentru cine a mai condus electrice. 17,7 e o valoare foarte bună declarată. Însă, dacă împărțim capacitatea bateriei netă la consumul pe care îl dă BMW, este o autonomie de 366 de km. Deci, asta este autonomia reală a mașinii, 366 de km. Avem pompă de căldură, avem preîncălzire, avem prerăcirea bateriei, avem răcire activă dacă ești la încărcare rapidă. Mașina se încarcă cu 11 kW în standard, la AC, adică curent alternativ. Se încarcă în 6,5 ore, astfel opțional poți să ții încărcare la 22 de kW și recomand. Încărcarea la 22 de kW este foarte bună, mai ales dacă nu prinzi o stație din asta fast charger și vrei totuși să încarci mașina destul de repede. Iar încărcarea rapidă DC, curent continuu, este de 130 kW, ceea ce înseamnă că se încarcă de la 10 la 80% în jumătate de oră, iar curba de încărcare de la 10 la 80 este una destul de ok, 94 de kW este puterea medie de încărcare de la 10 la 80%. În comunicatul de presă, BMW a recunoscut că mașina asta nu poluează local, adică unde mergi cu ea, dar poluează atunci când este făcută, poluează atunci când este transportată. Bine, e făcută în Germania, dar chiar și așa, este interesant că ei au recunoscut că fabricația acestei mașini poluează. Alcantara și Veganza, shake your body like a belly dancer. Acestea sunt scaunele sport care vin pe X2. Avem scaunele normale, avem scaunele sport, avem mai multe tipuri de tapiserie pe BMW X2, dar hai să vorbim întâi despre scaunele astea sport. Cu memorie, scaune active, așa cum le numește BMW, cu suport lombar. Sunt niște scaune cu care eu m-am înțeles destul de bine. Reușesc să fie și confortabile, să te și susțină puțin. Ai și șezut reglabil, ceea ce înseamnă că piciorușele mele au putut sta confortabil cu șezutul dat la minim. Avem cusăturile albastre, avem și, ia uite, emblemele M. Nu avem centurile de siguranță M pe care oricum poți să ți le pui. Și acum hai să vorbim despre materiale, pentru că avem Alcantara și Veganza. Alcantara știe toată lumea ce este, un material sintetic, dar hai să vorbim despre restul materialelor. Avem așa, textil. Toată lumea știe ce e textil. Mașina vine cu scaune textile în standard. Apoi avem Veganza. Veganza, care este un material vegan, așa cum spun cei de la BMW. Dar este de fapt o imitație de piele care înlocuiește Sensatec și care este
cea mai de calitate alternativă la piele adevărată. Și a făcut apariția prima dată pe seria 7, este construită din resturi vegetale. Pe X2 mai poți să-ți mai iei Vernasca, ce este o piele adevărată, dar este totuși o piele sub merino. De obicei această piele Vernasca vine pe modelele entry-level de la BMW, costă în plus, deci este un material opțional și are un strat subțire de plastic pe deasupra ca să reziste mai bine în timp și ca să poată fi vopsită mai ușor. Vei simți diferența dintre merino și Vernasca, dar se uzează mai greu decât celelalte. Partea bună la Veganza, adică ce avem aici, este că rezistă și mai bine în timp. Eu o să ridic mâna și o să spun că nu sunt cel mai mare fan piele. Prefer o Alcantara sau un textil bun, dar după cum am spus, în scaunele astea stai binișor. Volanul ăsta, în schimb, este gros, prea gros, așa cum s-au plâns toți. Chris Harris, Matt Watson, Tiff Needle. Mai trebuie să mai spun nume din astea, nume grele din industrie care s-au plâns că BMW face volane prea groase. Nu poți să-l apuci, ce naiba, mai ales dacă ai mâinile mici cum am eu. Deci, volan gros, în piele, avem cusături, avem semnalizările astea amortizate mai puțin decât la alte modele. Țineți minte ce amortizare aveau odată semnalizările de la BMW. O singură padelă pentru boost, deci nu pentru regenerare, pentru boost. Te-am prins la boostul gol, băi BMW. Și niște butoane, așa cum le găsim și pe Sheptar, doar că nu sunt din plastic din ăla transparent, sunt din plastic de ăsta negru tradițional. Și vă spun un secret, cum dezactivezi limitarea de viteză obligatorie pe toate modelele 2024, ți-ai apăsat pe set și se dezactivează limitarea de viteză. Și mai e o chestie, avem butoane de volum aici, butoane fizice, nimic greșit, însă ții așa și îți ajungi la minus în timp ce conduci. Nu prea poți, e cam departe butonul de minus. Deci puteau să facă un pic altfel volanul și padela asta e destul de depărtată de mâinile mele. În rest, designul e ok, avem emblema M acolo, se reglează manual pe înălțime și pe adâncime. El e frumușel așa, dar e prea gros. Hai să trecem la interior. Nelu Ciocănelu intră în acțiune. Moale! Moale! Alcantara! Imitație de aluminiu. Aici nu dăm. Se numește Hexagonal Pile. Ceva materialul. Nici nu contează. Lumini ambientale. Aici avem piano black. Nu dăm. Aici avem material tare. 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 Moale, evident că avem... Pare să fie ori Veganza, ori Sensatec aici. Mai în jos plastic tare. Deci cam așa sunt materialele înăuntru la BMW X2. Fiind modelul entry level, că și X1 e tot entry level, cam astea sunt materialele. Aici e imitație de metal. Astea sunt materialele. Spații de depozitare. Ați văzut buzunarele la exterior. Aici nu avem niciun buzunarel. Aici avem wireless charger pentru telefon, care are centură de siguranță. Fabulos. Avem două suporturi de pahare aici. Apropo de wireless charger, avem și ventilator la wireless charger, astfel încât să nu se mai încingă. Avem bază cauciucată la suporturile de pahare, dar ele nu sunt reglabile, sunt fixe. Mai avem aici spațiu de depozitare. Uitați-vă cât spațiu de depozitare. Avem și aici un stâlp de susținere pentru consola asta plutitoare. Și dacă vrei să deschizi cotiera, o deschizi de aici și este destul de micuță. La mașinile cu volan pe dreapta se deschide tot așa, ceea ce înseamnă că șoferul nu o să vadă ce e aici. O să aibă un paravan atunci când deschide cotiera. Spații de depozitare, hai să vedem. Torpedoul, care este ok ca și dimensiuni, capitonat cu cauciuc, dar nu este iluminat. Deci nu avem torpedou iluminat, dar este amortizat la BMW-ul entry level. Nu avem suport pentru ochelarii de soare. Avem și plafonul ăsta panoramic destul de ok și cam atât cu spațiile, și cam atât cu spațiile de depozitare. Plus, ia uitați ce am găsit, cheia a doua a mașinii, cardul, și mai poți să-ți mai pui digital key pe telefon, cum am eu la 5-arul ăla de la Apan. Încă mai am cheia în telefon, în BMW ID-ul meu acolo în aplicație, dar poți să ai și cardul ăsta. Eu prefer sincer cheia digitală. Repede, repejor pe ergonomie. Hai să vedem. Încuiere, descuiere, memorie, scaune, butoane pentru geamuri și oglinzi, totul bine până acum. Butonul pentru portbagaj e ok până acum. Comenzile pentru lumini. Singura chestie nasoală aici este că trebuie să apeși pe meniul acesta și să îți reglezi din ecran luminile. Asta rămâne la alegerea ta dacă îți place sau nu. E o soluție interesantă. Rămâi pe auto și
99% din timp nu ai nevoie de nimic mai mult. Gură de ventilație, două guri de ventilație, multe guri de ventilație. Wireless charger, nu avem controller de iDrive, avem iDrive 9 pe BMW X2 și pe BMW X1 mai nou și nu ai controller, totul se reglează din butoanele astea sau din ecran cu touch, nu mai avem rotița, păcat, butonul de start este aici, nu ai mod park, ăsta este P și este și frâna de parcare electrică în același timp și fun fact, poți să mergi, poți să o treci din drive în reverse și în park în timp ce mașina merge. Cel puțin la versiunea asta electrică poți să faci chestia asta fără să mai pui piciorul pe frână. În momentul în care ai activat frâna de parcare electrică, automat se trece mașina în P. My modes și alte chestii o să le arătăm imediat. Volum, dacă nu vrei să apeși pe minus aici, poți să dai frumos așa. Next track, previous track, astea sunt niște detalii drăguțe, avariile sunt aici și cotiera. SOS, luminile interioare. Uite o chestie interesantă. Deci, vrei să aprinzi lumina, o aprinzi de aici. Dar tot ce înseamnă, tot ce are BMW, icoană cu 3 dungi, similar cu steagul Americii, apeși, te duce într-un meniu și atunci poți să aprinzi tu individual ce lumini interioare vrei tu. Avem ISOFIX și în fața asemenea modelelor VAG. Tot la capitolul ergonomie avem USB-C-uri cu fast charger, 4 la număr în standard pe orice BMW X2. Fiind un BMW, nu avem centuri de siguranță reglabile pe înălțime, dar avem mânere în față, 4 mânere, 2 microfoane pentru USB și lumină la parasolar, însă am observat că poți să cânti la parasolar. Ia fiți atenți aici. Tot la ergonomie integrăm și oglinda subțirică electrocromă și tot la ergonomie includem și climatizarea care nu are butoane fizice decât pentru dezaburire, totul se află în ecran. Ia fiți atenți aici, suntem în parc, mașina se oprește. Nu poți să rămâi cu mașina pornită atunci când deschizi ușa. Păi și atunci o să zică mulți, păi pornește-o cu ușa deschisă. Am pornit-o cu ușa deschisă, da? Și acum iau piciorul de pe frână, da? Deci fiți atenți, iau piciorul de pe frână, sau oprim mașina. Acesta este head-up display-ul pe care îl poți modifica dacă vrei. Dacă ai navigația, îți dă și săgeată, îți arată și augmented view dacă vrei, adică săgeți cu realitatea augmentată, așa cum se întâmplă la Mercedes. Nu o să folosească nimeni chestiile astea, pentru că toată lumea folosește Apple CarPlay și Android Auto și vă arăt și o parte bună la chestia asta. Partea bună este aceasta, dacă ai Apple CarPlay, Android Auto conectate, apropo doar wireless, nu poți prin cablu, ceea ce e o mare prostie din punctul meu de vedere. Și dacă ai navigația setată pe Google Maps sau Waze, poți avea navigația în tabloul de bord, ceea ce este super tare. Și acum hai să vedem tabloul de bord, avem mai multe layout-uri, ia să vedem, așa, fiecare cu preferința sa și contentul, avem hartă, media radio, inclusiv thumbnail-ul de la YouTube se vede acolo, tot așa navigație, orizontul de autonomie, ce ciudat sună, consum și viteză. Și cam acesta este tabloul de bord. Și avem și sistemul de infotainment pe care l-am mai prezentat. Nu o să intrăm foarte mult în detalii, seamănă foarte mult cu 8,5 de pe seria 5, plus că am prezentat 8, 8,5 și 9 pe mai multe modele, inclusiv X1, dar hai să nu divagăm. O să vă arăt elementele de bază. Cum ar fi camerele. Acestea sunt camerele pe care le poți muta tu dacă vrei. Ia să vedem. Perspectivă panoramică. Putem avea vizualizare 3D, dar nu avem gesturi la versiunile astea fără controller de iDrive. Oricum rezoluția e bună, se vede bine, răspunde bine. Curățare camera ați văzut. Car wash mode în față ca să vezi unde calcă roțile tale. Mașina caută loc de parcare în permanență pentru că are sistemul de parcare automată și reversing assistant care ține minte 50 de metri pe care tu ai făcut în față sau cred că s-a mărit distanța acum la peste 50 de metri. Ține minte distanța pe care tu ai făcut-o cu fața și o repetă cu spatele. Dar eu am încercat acest sistem la milimetru și nu te întoarce la milimetru. Adică unde am ieșit eu cu fața fără nicio problemă, mașina nu a putut să intre cu spatele, pentru că ar fi atins cu oglinda de perete. Dar în rest sistemul e foarte bun. Recomand. Climatizarea o avem aici. Intrăm în meniul de
climatizare și avem, bine, asta este butonul de auto. Dacă ieșim din auto avem aici scaune încălzite, buci calde, nu avem buci reci și volan încălzit foarte frumos aici. Temperatura o miști de aici și te mai duci la câteva setări dacă vrei setări individuale pentru încălzire sau alte funcții. Mi-ar fi plăcut să am butoane fizice, normal că mi-ar fi plăcut, dar s-ar putea să revină pe viitor pentru că Euro NCAP va da 5 stele doar pentru mașinile care au butoane. Ăsta este sistemul. Aici avem butonul de back, media, telefon, navigație, avem widgeturi. Îmi plac sistemele astea de infotainment bazate pe widgeturi. Problema este că sunt cam inutile pentru că, toate mașinile vor folosi Apple CarPlay și Android Auto. Noi, în cazul de față, avem un Android Auto pentru că Apple CarPlay, sincer, nu s-a conectat. Și ăsta este motivul pentru care Apple CarPlay wireless, doar wireless, este complet inutil. Pentru că la iPhone, dacă din greșeală apeși pe butonul care nu trebuie și respingi Apple CarPlay-ul wireless, după aceea nu mai merge. Trebuie să aștepți, o săptămână, 2 până se resetează sistemul și la revedere. Și ăsta e motivul pentru care mi-am conectat Android-ul la Android Auto și nu CarPlay-ul. Pentru că am apăsat din greșeală pe respinge, am resetat telefonul, am resetat și mașina, nimic. Tot nu vrea, se conectează la Bluetooth, dar nu se poate face conexiunea pe Apple CarPlay. De bine de rău, Android Auto merge bine și CarPlay-ul merge la fel de bine, dacă merge vreodată. Și acum hai să vedem. Avem toate aplicațiile. Avem aplicațiile de infotainment, Apple CarPlay, Android Auto, BMW Maps, Drive Recorder, care este camera de bord a mașinii folosind camerele integrate, BMW Maps, nimănui nu-i pasă, radio, media, telefon, vremea, ce ar face busul dacă ar pleca de la ProTV, ar pierde vremea, Air Console Games, dacă vrei să te joci folosind telefonul pe post de controller, am arătat asta la clipul cu seria 5, tot de la Pan îl găsiți pe canal. BMW ID, Personal Assistant, airbag față, cheie digitală, climatizare, confort scaune, nu e mare scofală, cred că vi l-am mai arătat, poziția de șezut 1, memorie, masaj, de asta se numesc scaune active, masajul e decent, nu e extraordinar, e decent, setări pentru ecrane, iluminat interior, live vehicle dacă vrei să vezi consumul, te duci la conținut, te duci la date de călătorie, valori individual din fabrică, hai să vedem consumul din fabrică, 20 înseamnă undeva la 330 de km autonomie din fabrică. Dar mașina e nouă, adică nu are nici măcar 2 plinuri făcute. My Modes, pe care îl poți activa și de la acel controller, te duci la Personal, Sport, Efficient, Expressive, Relaxed, Digital Art. Și asta n-am înțeles niciodată de ce trebuie să combin modul Efficient cu modul Sport cu un mod personal. Asta n-am înțeles-o. Când pornește mașina poți să-ți alegi în ce mod să pornească, nu poate să pornească pe Efficient. Toate sunetele din mașină sunt făcute de Hans Zimmer, omul care a făcut coloana sonoră la Lion King. Mai ai câteva scurtături utile, inclusiv setări de ceas. Protecția datelor, sisteme de condus, astea se pot activa și de la alt buton. Frâne de parcare, recuperare în D, adaptivă, scăzută, mediu sau înaltă, pentru că avem recuperare adaptivă și o să prezentăm asta și la proba de condus. Poți să ai adaptivă, scăzută, mediu, înaltă sau mod braking, care este exagerată. Avem asistență șofer, inclusiv avertizare la limitare de viteză. V-am arătat cum, avertizare la părăsirea benzii. Deci poți să dezactivezi cele mai enervante sisteme doar apăsând pe butonul de mașină care se găsește pe consola plutitoare. Sistem de propulsie, Iconic Sound sunt sunetele lui Hans Zimmer, setări pentru încărcare și așa mai departe. Portiere și geamuri, astea sunt diverse setări. Ce poți să faci cu tastă rombică, lumină, însoțire sau climatizare staționară. Iar de pe butonul de Haion poți să selectezi ce poți să faci cu el. Dacă te duci în modurile de rulare, poți să mai selectezi câteva chestii interesante și mai poți activa butonul de Max Range. Dacă îl activezi, viteza maximă e 90, autonomie suplimentară plus 5 km și iar anumiți consumatori sunt scoși. Și dacă vrei să cauți ceva anume, poți să te duci aici, iluminat, spre exemplu, și căutăm iluminat interior. Acesta este iluminatul interior. Hai să vedem și iluminarea ambientală. Avem mai multe culori. Culoarea luminii ambientale în funcțiile My Modes. Deci trebuie să te duci în My Modes ca să schimbi culorile. Luminositate cockpit și spot luminos. Deci, cam asta este sistemul de infotainment iDrive 9 de la BMW. E un pic complicat, te înveți cu el. Mare atenție să nu respindeți CarPlay-ul pentru că nu se mai activează în vecii vecilor. Amin. Și
În rest, grafica e bună, răspunde bine. Sistemul de sonorizare Harman Kardon, care costă 666 de euro, se aude foarte bine, ai un bas bun și instrumente bine definite. Recomand cu încredere. Am reglat scaunul față pentru cineva care este mult mai înalt decât mine, adică și dacă mă întind eu n-ajung la pedale. Hai să vedem spațiul la cap. La X1 este mai mult, vă spun de acum, mai ales că avem și plafonul panoramic. Da? Dar spațiul la picioare este mai mult decât decent. Ai loc să-ți bagi picioarele sub scaun, dar având bateria în podea, consola asta centrală, mă rog, pragul ăsta, sau cum să-i spuneți, este mai jos decât la un X1 sau X2 normale, iar picioarele tale stau mai sus pentru că există bateria, ceea ce înseamnă că stai cu picioarele un pic mai sus decât ai sta în mod normal, dar poți să le întinzi sub scaun dacă vrei. E ceva specific oricărui model electric care are o baterie aici în podea. Buzunarele sunt măricele, avem ambientale în spate doar aici, la mâner, nu avem ambientale full și avem ambientale și la picioare, dacă vrem acest lucru. Avem plasă și într-o parte și în alta, lumină, cârlig, mâner. Bancheta se vede că este o banchetă M Sport, este un pic mai rigidă decât o banchetă normală, dar este destul de bine profilată, destul de ergonomică, adică se așează bine pe spate, dar este mai rigidă decât m-aș fi așteptat. E cam greu să pui 3 oameni în spate. Ai ISOFIX pentru scaunele de copii aici. Ai șezutul reglabil dacă vrei să stai altfel, mai drept sau mai știu eu cum vrei, dar recomand să se stea pe spate. Avem suporturi de pahare și avem banchetă rabatabilă 40-20-40, ceea ce înseamnă că poți să rabatezi doar partea asta și să faci ski hatch. Avem guri de ventilație, 2 USB-C-uri și un spațiu de depozitare, dar zici că e o față. Zici că e ăla din Scary Movie. Zici că e ăla din Scream și din Scary Movie. Ochi, nas, gură. Și acum, hai la condus. Hai să căutăm loc de parcare. Hai să vedem. Hopa! Porniți parcarea cu spatele. Hai să vedem. Bun. Acordați atenție la zona înconjurătoare și interveniți dacă este nevoie. Locul de parcare este strâmb setat, deci e în funcție de mașina cealaltă. Da. Ok. Ba nu. Nu, îl mișcă. E dinamic, e în funcție de, da. Ia să vedem. La BMW știam că este pe liniile de parcare. Nu este pe mașina cealaltă. Să vedem. A parcat-o, puteam să o parcheze un pic mai în spate, dar a fost ok. Am avut luminile astea verzi aici și ne spunea că totul este bine. Hai să intrăm în My Modes, să mergem pe Efficient. Activarea autonomie maximă, ia. Activarea, hai mai să vedem, autonomie maximă. Liniște. Liniște, liniște. Să vedem, chiar nu merge mai mult de 90? Păi și ce mă, mi-a oprit totul? Mi-a oprit navigația, mi-a oprit tot. Pentru 5 km de autonomie. 90, am rămas la 90. Cam așa se simte mașina la 90. Și dacă îi dau kickdown, da, trece de acest prag. Nu mă așteptam. Deci suntem pe Efficient. Mașina trage și pe Efficient. Evident că are cuplu instant, are de toate. Vizibilitatea relativ bună. Relativ bună în față. Aici avem un mini unghi mort mai mare pentru că avem oglinda montată aici. În spate montantul ce cere tributul și vizibilitatea nu e chiar așa de ok. În oglindă vezi bine, dar luneta e destul de îngustă. Aia e, dacă vrei vizibilitate mai bună îți iei X1. Nu le poți avea pe toate în viața asta. Kickdown. Bine pe eco și kickdown-ul e... Adică nu-ți dă toată puterea. Mașina poate mai mult. Și o să trecem și în sport. Ia uite, stă și pe viraje. Avem și un pic de ruliu. Avem suspensia adaptivă aici. Și avem Adaptive M, care vine în standard, am impresia, pe X-Drive 30-ul ăsta. Ia să vedem. E ok. Ăla nu e gros, așa cum am spus. Scaunele sunt bune. Nu prea am ce să le reproșez. Da, sunt scaune de sport. Îți porni și masajul, dacă tot suntem la capitolul ăsta. Ia să vedem și masajul. Masajul este pe baza pernuțelor din suportul lombar. Na, poziția la volan e bună. E bună, e de BMW, e ridicată, e așa și așa.
Direcția e rapidă, e ușoară și rapidă. O mașină de 2,1 tone ai nevoie de o direcție destul de rapidă. Și da, avem suspensia M Sport Adaptive, aia Selective Frequency Damping, cu amortizare selectivă. Deci avem suspensia Sport pe mașina asta, care vine teoretic în standard. Hai să o trecem în Sport. Punem un Sport. Direcția nu se întărește așa de mult pe cât aș vrea. Cred că trebuie să o las un pic la punctul mort. Da, trebuie să o lași la punctul mort, așa cum se întâmplă la alte modele cu direcție din asta. Și acum hai să vedem. Avem sunete. Avem sunete. Ia, hai să vedem pe viraje. Pentru că avem o structură sandwich și avem un centru de greutate destul de coborât. Opa! Mașina stă, însă la un moment dat legile fizicii vor veni peste tine. De aceea recomand, mai ales pe frânare, să folosiți modul braking, pentru că atunci când iei piciorul din gaz, mașina deja începe să frâneze regenerativ și atunci tu când apeși pe pedală nu mai treci prin punctul ăla de regenerare ca să ajungi direct la frâne. Când apeși pe pedală se duce direct în frâna normală, mai ales dacă ești pe maxim, și atunci senzația la frână e mult mai naturală decât dacă o ții pe adaptiv și nu se întâmplă nimic și atunci e pedala moale și după aia se întărește și te sperii un pic și masa mașinii e destul de mare și atunci te copleșește puțin. Și dacă vrei să mergi sportiv și știi că va trebui să frânezi, gen așa, când vrei să apeși pe frână, mi-a căzut telefonul, când vrei să apeși pe frână, mașina deja începe să încetinească. În nanosecunda aia cât ți-a ție să iei piciorul din gaz și să o pui pe frână, mașina deja încetinește. Ia să vedem. Talpă frână, boost, talpă accelerație. Da, mașina e rapidă. Și acum deja începe să frâneze. Când ai frânat, n-ai tangaj foarte mare, dar la un moment dat vei simți masa mașinii. Aia e chestia, pe frânare. Și e mai bine să frânezi cu stângul, așa cum fac eu acum, dacă vrei să ai un răspuns și mai bun. Bine, pedala nu este pusă optim pentru frânatul cu stângul, dar nu e nici prost pusă. Și atunci poți să te duci, frânezi cu stângul și ai ieșit. SP-ul la mașina asta te ține bine. Poți să-l dezactivezi parțial dacă vrei să fie un pic mai sportiv, dar ținuta e destul de neutră până începe să subvireze. Hai să vedem cum este pe dâmburi. Ok, se vede că e suspensia Sport, dar e decent. Mașina asta chiar vrea să fie sportivă din toate punctele de vedere, plus o extra duritate pentru compensarea bateriei. Ia să vedem. Propulsie Sport, dinamica la condus Sport Plus. Da, ăsta este un SP mai permisiv. Direcție pe confort. Hai să zicem pe Sport. Deci cineva a lăsat-o pe confort. Chiar dacă ea s-a întărit, a lăsat-o pe confort. Ia să vedem. Și în general, mă rog, alte moduri. Da, hai să încercăm altă șmecherie. Sport, boost, talpă și ne-am dus. Altceva. Altceva. Ui! Ho, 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 ho. Altceva. Acum direcția e mult prea tare. Mult prea tare. Dar mașina e mai jucăușă pe Sport Plus. Se vede că vrea să fugă de cur. Chiar dacă motoarele sunt la fel de puternice față-spate, cuplu e mai mult pe spate. Cu toate astea, da, e o mașină grea, dar ceea ce face e destul de impresionant. Te trezești că ai viteze mult prea mari pentru limitele de viteză. Motiv pentru care reprizele sunt destul de rapide. Rapiduțe, așa. Nu sunt violente, dar sunt destul de... Hai să-i dăm o repriză, așa, un 30 60 30, vrei să intri în depășire, uite un EQB, hop, ai un pic de lag. Asta e genul ăla de mașină electrică unde îți vine rău. Îți vine rău când accelerezi, la fel ca la Volvo EX30. E ciudat.
oare are legătură cu faptul că stai sus și te miști ca un pendul? Adică nu te miști doar așa, te miști așa? Nu știu. Oricum, e ceva. Îți vine rău când accelerezi. Chiar dacă are doar 313 cai putere. Doar. Că vorba aia, am ajuns să ne uităm la mașini de 300 de cai putere și să zicem ce lentă e. Dar nu e chiar așa. Hai să vă arăt o curbă periculoasă. Vii aici și e strânsă și este nisip pe jos. Și dacă n-ai anvelopele care trebuie și nu intri ca lumea, risci să subvireze sau să supravireze mașina foarte tare. Nu pot să spun că direcția este comunicativă, motiv pentru care o trecem în confort. E mult mai plăcută pe confort decât este pe sport. Frânarea, da, nu se simte foarte natural în prima parte a cursei. Ea este capabilă, adică dacă îi dau o talpă frână acum, țineți-vă bine că îi dau o talpă frână, mașina s-a oprit drept, a pornit avariile. Deci nu are problemă pe frânare de urgență, niciun caz, doar că, na, frânând de mai multe ori așa, cu o mașină de 2,1 tone, se va simți, mai ales la electrice. La electrice se duce întâi regenerarea și după aceea se încing și frânele normale. Așa e la astea. Hai să o trecem pe My Modes, o trecem pe Efficient, așa cum ar trebui să stea o mașină electrică. Gândiți-vă că autonomia maximă e gândită pentru Max Range. Ok. Hai mă să activăm și Max Range. Dacă nu putem Max Verstappen, măcar Max Range. Avem bandă de accelerare și ne-am dus. Și pe Max Range mașina mai mult decât suficient de rapidă. Opa! Adică poți să o ții pe Max Range sau poți să o ții. Dar pentru 5 km nu știu dacă merită. Hai să vedem așa. O trecem pe Pilot. Ok. Ține și banda. Driving, perfect. Distanța e asta. Și acum hai să vedem ce se întâmplă. Volanul ar trebui să fie capacitiv, ca la ultimele BMW-uri. Dar nu o să-l activez acum, aștept să... Vă rugăm să puneți mâinile pe volan. Hai. Mai roagă-mă. Preluați imediat personal direcția. Că aveți grupul de Telegram, detectarea, aveți grupul de Telegram cu abonații. Detect în cap oprire de urgență, incapacitatea șoferului. Și acum mă zguduie și pune avarile și frânează. Oprire de urgență activă. Hai să termine episodul nostru cu BMW X2, iX2. Ce părere aveți despre această mașină? Mulțumim proprietarului și mulțumim BMW Apan Motors Brăila. Dacă aveți întrebări, ne vedem în comentarii, aștept părerea voastră în comentarii, nu uitați de grupul de Telegram cu abonații în descriere, plus testul de antifonare, plus multe alte surprize. Vă mulțumesc că vă uitați la mine, eu am fost Luci, Mașini cu Luci Popa se încheie, vă pup, vă iubesc, hai să facem 200.000 de abonați.